Este incredibil, frumos. Pase. Frumos. Și plecăm. Unde e mingea? Uite mingea. Dan? Ioane, nu da mini! Ioane, nu da mini! Da, Giova. Contraatac incredibil! Ramian! Bară! Este incredibil așa ceva, bară! Nu se poate! Filmat HD! Și iată cât suporteri avem! Nina pentru Dan. Frumos dribbling al lui Vali, se duce Vali și este gol! Este gol! Este gol! Ai ceva să ne spui în seara asta? Ce frumos gol, Dan! Filmăm pe Dan. Dan aici. Hai bă, Dan, bă, că ajungi pe YouTube. Ajungi pe YouTube să mor Gibi. Ramian. Vali dribbling, incredibil, Vali! Și gol! Piciu! Vino aici, te văd! Bravo, Piciu! Mamă, incredibil așa ceva. Bă, mi se descarcă bateria, frații, dracu. Iată ce dribbling încearcă, frumos! Da, eu știu. Vali, driblează portarul, Vali, driblează, nu! Iată pe Nina. El este Nina. Frumos. Iată ce frumos a dat-o. Ia să dea gol, frate. Iată ce portară. Stai, trece la fază, acțiune aici. Frumos. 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 Frumos, pleacă contraatac, Alin. Se duce urât, Alin. Se spune că a ieșit. No, nu se poate. Joacă la fotbal de 3 luni. Varză. Zaharia. Vali. Da, pula, mi-a înghețat mâna, gata.